5 semne evidente că partenerul tău renunță tăcut la relație. 1. Scăderea afecțiunii fizice. Dacă partenerul tău te atinge foarte rar sau arată puțină afecțiune, acesta este un mod subtil de detașare sau dezangajare. 2. Atenție emoțională insuficientă. Partenerul tău nu se mai uită la tine când îți vorbește, nu observă când intri în cameră sau când pleci undeva. 3. Încetează să îți mai ceară părerea sau sfatul. Cuplurile sănătoase își exprimă opiniile și își oferă un feedback reciproc. Când partenerul tău încetează să mai participe, asta sugerează că este detașat de tine și de relația voastră. 4. Evitarea timpului petrecut împreună. Partenerul tău refuză să ieșiți la plimbare sau să mergeți împreună la diferite evenimente, atunci este foarte posibil să evite să fiți doar voi doi. 5. Nicio discuție între voi doi despre viitor. Într-o relație serioasă, cuplurile se includ reciproc în deciziile viitoare.